Nu-ți întreba niciodată părinții ce făceau la vârsta ta, fapte pe care nu ți le spune nimeni. Pun pariu că nu poți răspunde la ghicitoarea de la sfârșit. Telefonul tău este mai murdar decât capacul unui WC dintr-o toaletă publică. Comentează ce tip de telefon ai și găsește-ți geamanul telefonului tău. TikTok știe cine te urmărește în secret. Este a treia persoană care apare atunci când dai click pe share și apoi WhatsApp. Este imposibil ca un comentariu la acest videoclip să primească 0 like-uri. Cel sau cea care primește 0 like-uri este 100% alesul. Știai că te uiți mereu la nasul tău, doar că creierul tău alege să îl ignore? Dormitul pe burtă crește șansele de a avea un coșmar, iar dormitul pe spate îți poate provoca paralizie în somn. Pun pariu că nu poți răspunde la această întrebare. Câte numere sunt în alfabet? Este aproape imposibil să îți atingi cotul cu limba. Înainte de ghicitoarea de la final, asigură-te că dai like acestui videoclip